Salutări tuturor de la Godfather Restaurant. Astăzi, dragi prieteni, am onoarea să vă prezint platoul nostru cu fructe de mare. Și anume, platoul nostru cu fructe de mare conține creveți, mirii, vongole, baby caracatiță, legume și tentacule de caracatiță. Toate produsele sunt fresh, iar țara de proveniență este Grecia. Așadar, pentru o masă sănătoasă și gustoasă, vă așteptăm în Râmnicu Vâlcea, pe Bulevardul Dem Rădulescu, la Godfather Restaurant. Numai bine și sănătate!